Neața Dani, neața Răzvan, neața tuturor. Fetelor, dacă vreți să veniți alături de noi în platou, este suficient să-mi trimiteți o poză cu voi, număr de telefon și joia viitoare ne vedem în platou. Aveți șansa să ne antrenăm împreună, să-i cunoașteți pe băieți, pe Ramona, pe toată lumea. Astăzi m-am gândit, la fel cum Vlăduț a gătit pui, să facem un antrenament pentru copănele, pulpițe inferioare, cum a spus și el. Este super solicitant, însă puteți să-l faceți o dată cu noi, trebuie doar să coborâți pe salteluță sau chiar și în canapea. Cum stați acum și ne urmăriți, doar să vă întoarceți pe lateral, să avem coapsele flexate, da? Să avem un unghi de 90 de grade aici, abdomenul încordat, spatele blocat și din poziția asta doar ridic genunchiul în exterior până este perpendicular pe sol și apoi cobor, da? Expir. Când ridic piciorușul și cobor. Expir pe gură, inspir pe nas. Ideea e să am mișcarea controlată, să am piciorul perpendicular pe sol. Deci nu aici, trag cât mai mult în lateral și în plus asta lucrează coapsa interior, fesierul, bicepsul femoral. Expir pe gură când ridic. Asta ar fi primul exercițiu, este de începător. Atenție să am abdomenul încordat mereu, da? Să nu mișc partea asta, doar coapsa. Merg în exterior, mai departe. De aici împing piciorușul până ating cu călcâiul, dar am grijă să am piciorul în aceeași linie cu bazinul și cu umărul. Deci numai în față, numai în spate, perfect în linie, ridic piciorușul și cobor. Inspir pe nas, expir pe gură, încordez fesierul și întind bine coapsa. Expir. Da? Mergem mai departe, din poziția asta ridic piciorușul, ating cu genunchiul în față, sus și apoi în spate. Expir pe gură când ridic, cobor. Hai să vedem ce fac fetele, o avem pe Felicie aici, sus, da? Ideea e să am piciorușul perfect întins, împing aici în genunchi, lucrăm cu coapsa, mult în spate, fesier și în față. Perfect, hai, perfect întins, spate, ideea e să am genunchiul lipit de salteluță. Bravo, și întins, bravo. Și Andreea, hai, sus, bravo, perpendicular pe sol. Piciorușul cobor în față, apoi în spate. Dacă vreau să fac mai solicitant pentru fesier, duc genunchiul doar în spate și scurte aici. Scurte, scurte jos. Mai scurte, scurte aici. Perfect. Ha, inspir pe nas, expir pe gură și în felul ăsta lucrăm fesierul. Da? Din poziția asta, scurte aici, scurte, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. La fel, ca să mă asigur că lucrez foarte bine fesierul, cerculețe. Duc piciorușul mult în spate, abdomenul încordat, din ce în ce mai mare cercul, inspir pe nas, expir pe gură, mișcarea e amplă, da? Ideal ar fi să facem un minuțel din fiecare exercițiu. Practic, lucrăm 8 minute pe piciorul drept, apoi schimbăm piciorușul. Apoi, schimb direcția, da? Lucrează diferit, trebuie să lucrăm și în sensul celălalt, mișcarea amplă, mai mare cerculețul, duc mult în spate, fesier, biceps femoral, coapse, bravo. La fel, mergem mai departe. Mă ridic aici, sprijin pe genunchi și pe palme. Piciorul flexat, lateral și cobor. Am grijă să am coapsa paralelă cu solul și sus. Sus, cobor. Expir pe gură când ridic, cobor. Vreau să-l fac mai greu, duble sus. 1, 2, cobor. 1, 2, fesier, se simte. Coapse interior, am grijă să am spatele blocat. Inspir pe nas, expir pe gură. Bravo! Mai greu, mergem la intermediar. Rămân cu piciorul sus, în drept. Împing în călcâi, fundulețul încordat și revin la 90. Împing și revin. Hai să vedem ce fac fetele. Privirea în față, da? Am grijă să am spatele blocat. Bazinul în aceeași linie cu umerii. Împing în călcâi și flexez mult. Bravo! Spatele blocat. Perfect! Și apoi următorul, mai solicitam pentru fesier, ridic sus, cobor aici pe diagonală și iar. Expir pe gură când ridic și cobor. Mai sus, Felicia, sus, sus de tot. Perfect. Bravo, mai sus, mai sus. Și ultimul, cel mai solicitam pentru fesier, fetelor, un minuțel dacă puteți să faceți asta. Dacă aveți un săculeț, puteți să-l puneți aici. Dacă aveți o sticlă de jumătate, o sprijiniți pe genunchi. Scurte sus. Și în felul ăsta mă asigur că lucrează fesierul perfect. Hai, râzi, nu? Sus, mai sus. Doar de la orizontală în sus. Inspir pe nas, expir pe gură. Un minuțel. Nu uitați să schimbați și partea. Iar pentru un antrenament complet vă aștept pe pagina mea de Instagram în fiecare marți și joi o oră de antrenament. Mulțumesc, băieți! Da, și noi mulțumim!